Multe secole de studii și cercetare au trecut de la experimentul lui Benjamin Franklin cu zmeul din 1752, dar încă există multe mituri despre această formă revoluționară de energie. În acest videoclip vom vedea 10 mituri despre electricitate pentru a înțelege mai bine cum funcționează această energie, iar la sfârșitul videoclipului voi explica ce reprezintă amperul, voltul și watul și care este diferența dintre ele pentru cei care sunt curioși despre asta. Te-ai întrebat vreodată ce este o baterie? Un răspuns foarte comun este faptul că o baterie stochează energie electrică sau o formă de electroni liberi care plutesc în interiorul ei. Acest răspuns este departe de adevăr. În interiorul unei baterii se află un mix chimic cunoscut ca electrolit, care este păstrat între două terminale cunoscute drept electrozi, părțile pozitive și negative ale unei baterii. Dacă o baterie este conectată la un dispozitiv, de exemplu o lanternă, electrolitul este transformat chimic în ioni și electroni, care sunt evacuați din electrodul pozitiv. Electronii sunt atrași de borna negativă, dar între borne se află dispozitivul, în acest caz lanterna, iar electronii o pun în folosire aprinzând lumina. Chimicalele dintr-o baterie desprind efectiv sarcinile de pe un electrod și le depun pe celălalt. În general, cu cât este mai mare suprafața pe care chimicalele depun sarcinile și de pe care îndepărtează sarcinile, cu atât este mai mare curentul pe care bateria îl poate produce. O concepție înțeleasă greșit cu privire la curentul electric care trece prin fire este acela că prin firele mai groase trece mai mult curent electric din moment ce există o cale mai largă și o rezistență mai mică. Intuitiv, acest lucru pare corect, la fel ca o autostradă cu 4 benzi care permite mai multor mașini să treacă în același timp față de o autostradă cu 2 benzi. Cu toate acestea, curentul electric se comportă diferit. Curentul electric poate fi comparat cu un râu care într-un punct larg este lent și calm, iar într-un punct mai îngust apa curge mult mai rapid, dar aceeași cantitate de apă trece prin orice punct. Deoarece nu poți vedea energia electrică cu ochiul liber, este ușor să presupui că electricitatea este pur și simplu energia care curge de la punctul A la punctul B și nu are nicio masă sau greutate. În unele privințe, acest lucru este adevărat. Un curent electric, la fel ca un curent al unui râu, nu are masă sau greutate. Cu toate acestea, electricitatea nu este doar o formă de energie invizibilă, fiind fluxul de particule încărcate, electroni, care au fiecare masă și greutate. Din păcate, este foarte dificil de detectat această greutate, deoarece valoarea este minusculă, iar circuitul este circular, astfel încât nu există niciodată o acumulare notabilă a electronilor într-un singur loc. În cele din urmă, fluxul real de particule încărcate nu este mai mare de câțiva centimetri pe secundă. Prizele de perete și furculițele sunt o îngrijorare majoră pentru părinții care cresc copii mici, dar aceiași părinți nu ezită să le dea copiilor baterii pentru a le introduce în jucăriile lor. Doar tensiunile înalte sunt periculoase, nu? Greșit! Mai periculos decât voltajul este intensitatea curentului electric care se măsoară în amperi și are puterea de a ucide sau de a răni. În condițiile potrivite, chiar și o baterie de 12 volți, cum ar fi o baterie de mașină, poate provoca unele daune grave și în cazuri extreme chiar moartea. Când fac orice fel de lucrare electrică în jurul casei, prima abordare a majorității oamenilor este aceea de a-și da jos bijuteriile sau ceasurile și de a-și pune mănuși și încălțăminte de cauciuc. Deși aceștia sunt pași importanți, nu este suficient pentru a preveni un accident. Dacă nu se specifică în mod expres altfel, articolele de uz casnic comune sunt mai degrabă conductori într-o oarecare măsură decât izolatori. Cauciucul pur este un izolator excelent. Cu toate acestea, cei mai mulți pantofi de cauciuc și mănuși nu sunt făcuți din cauciuc pur, fiind un amestec de cauciuc cu aditivi pentru rezistență și durabilitate. Chiar și lemnul poate fi un conductor în condițiile potrivite. Un generator de rezervă este soluția bună atunci când rămâi fără curent, pentru că acesta creează energie electrică. Dar face asta de fapt? Un generator transformă energia mecanică în energie electrică. Când generatorul funcționează, provoacă curgerea electronilor deja prezenți în fire și circuit. Gândește-te astfel, o inimă nu creează sânge, ci pur și simplu îl pompează de-a lungul venelor unui corp. În mod similar, un generator facilitează fluxul de electroni, dar nu creează electronii.
Cu toate că electricitatea poate fi generalizată pur și simplu ca fluxul de electroni printr-un conductor, acest lucru nu este în întregime adevărat. Tipul de trecere a curentului electric printr-un conductor depinde numai de conductorul specific. De exemplu, în cazul plasmelor, becurilor de neon, lămpilor fluorescente și blițurilor, se folosește o combinație inteligentă de protoni și electroni. În alți conductori, cum ar fi electroliți, apă sărată, gheață și acid de baterie, fluxul electric este compus din ioni pozitivi de hidrogen, care este o formă de energie electrică în sine. O mare parte din oameni asociază energia electrică cu fulgerele de la o vârstă foarte fragedă și de aici vine o concepție greșită, și anume că electronii și energia electrică se deplasează cu viteza luminii. Deși este adevărat că valul electromagnetic se deplasează de-a lungul unui conductor cu o viteză de 50 și până la 99% din viteza luminii, este important să realizăm că electronii se mișcă foarte încet, nu mai mult de câțiva centimetri pe secundă. În mod similar, atunci când auzi un sunet de la 300 de metri distanță, presiunea aerului din ureche nu este deplasarea moleculelor de la sursă, ci mai degrabă un val de compresie care a ajuns la tine prin toate moleculele de aer întâmpinate. Cele mai multe dintre firele și cablurile cu care intrăm în contact, precum încărcătoare, lămpi și cabluri de alimentare, sunt izolate puternic cu cauciuc sau material plastic. O presupunere inocentă este aceea că toate liniile electrice aeriene, mai exact firele de pe stâlpii găsiți pe toate străzile, sunt de asemenea izolate. Păsările pot sta pe ele, astfel încât acestea trebuie să fie inofensive, nu? Greșit! Singurul motiv pentru care păsările nu se electrocutează este acela că nu ating solul sau un alt cablu, în timp ce stau pe un cablu electric, ca urmare nu există un dezechilibru de sarcină și niciun flux de electroni. Deoarece izolația este foarte scumpă și cu cât firul este mai gros, cu atât necesită și mai multă izolație, majoritatea liniilor electrice aeriene sunt întotdeauna în funcțiune, fără izolație, și pot avea curenți care trec prin ele de la 1000 de volți la un număr șocant de 700.000 de volți. Electricitatea statică poate fi distractivă. Freacă-ți picioarele de un covor, după care strânge mâna cuiva. Sau acel moment când te curentează un cărucior de cumpărături dintr-un supermarket. Majoritatea oamenilor cred că energia statică este diferită de cea care ne alimentează viața de zi cu zi, dar cu toate acestea, singura diferență între electricitatea statică și cea dintr-o priză este că una reprezintă un flux constant, în timp ce cealaltă este o egalizare instantă. Curentul din prizele de pe perete este un câmp de energie electromagnetică care așteaptă să fie transferat prin intermediul electronilor într-un conductor, cum ar fi un cablu de alimentare. Odată conectat, curentul este constant și rămâne constant până când cablul este deconectat. Pe de altă parte, electricitatea statică se întâmplă atunci când doi conductori cu diferite sarcini se apropie unul de altul. Când spațiul dintre cei doi conductori devine destul de mic, sarcina electrică creează un pod peste acel spațiu, provocând un arc de energie electrică pentru a egala cele două sarcini. În continuare, pentru cei care nu s-au plictisit și sunt curioși mai departe, să aflăm ce reprezintă voltul, amperul și watul și care este diferența dintre ele. În amperi se măsoară intensitatea curentului electric, adică cantitatea de sarcină electrică, de obicei electroni, care trece prin conductorul respectiv. Astfel, un amper înseamnă că în timp de o secundă trece o sarcină de un columb. Un număr mai mare de amperi înseamnă un număr mai mare de electroni care trec printr-un conductor. Imaginați-vă curgerea curentului electric printr-un fir ca pe curgerea apei printr-un tub. Intensitatea curentului din fir echivalează cu debitul apei din tub măsurat în litri pe secundă. În volți se măsoară tensiunea electrică, adică diferența de potențial electric. Potențialul electric poate fi înțeles ca echivalentul electric al înălțimii de la care cade un corp. Cu cât tensiunea dintre două puncte e mai mare, cu atât electronii simt o forță mai mare și deci curentul care trece printr-un rezistor conectat la cele două puncte e mai mare. Imaginați-vă tensiunea ca pe o diferență de înălțime a apei de o parte și de alta a unui baraj. Cu cât diferența e mai mare, cu atât trece mai multă apă printr-o gaură de la baza barajului. În watt se măsoară puterea electrică sau de orice altă natură. Puterea arată câtă energie se transmite, se produce sau se consumă în unitatea de timp. Un watt înseamnă o energie de 1 joule într-un timp de o secundă.